Salutare, fraților, și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem cel mai ciudat sprunchi. Uitați-vă un pic de urât arată, bro. Ia să vedem. Îl punem pe ăsta. Bam, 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 bam. Și v-aș ruga foarte mult să bubuiți butonul de like și să vă abonați la canalul David22 Boss ca să fac suma de 1000 de abonați sau 500 până de Crăciun, pentru că mai sunt doar 5 sau pentru că mai sunt doar 6 zile de Crăciun. Și tu care vezi acest videoclip, spune-mi în comentarii, i-ai trimis scrisoarea lui Moș Crăciun, da sau nu? Și voi nu cred că ați observat doar că aici, ăsta din greșeală, doar că aici sunt mai mulți prunchi, vedeți? The fuck? Aoleu, mi-a bubuit timpanul, bă, ăsta? Aoleu! Când m-am uitat la acest joc, n-avea niciun like, frate. Da! Bă! Bă, n-arătăm noi degetele din mijloc, că arăta degetul. Ăsta cine-i? Ok, un pic ciudat toate astea, doar că cel mai ciudat mi se pare, uitați ăsta. Ăsta mi se pare... Parcă are vocea ca un, cum se zice, ca un din ăla, un rapper din ăla foarte faimos. Ia să-i vedem, oare au vocile diferite? Male, ăsta, roboțelul. Bam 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 bam. Are vocea complet diferită, băieți. Sunt complet diferiți ăsta. Mamă, parcă zici că nu mai are chef de viață, așa arată. Să-mi trag 2 palme de vămint, roboțelul. Bă, dar au și sunetul diferit, nu-s la fel. Ia să-i aud pe toți. Ia să-i aud pe toți. Mamă, ăsta-i nou! Nu știu ce lumea nu se joacă. Chiar este tare. Bam, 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 bam. Doamne, cum se aude copacul, băieți ăsta? Ok. Calculatorul ăsta curios. Mamă, ăsta e la fel. Calculatorul. Bă! Mamă, mi-am dat și cu salivă pe microfon. Ei. Doamne, e purașul? Și ăsta albăstrel. Ok, pe ăsta nu l-am testat. Ăsta? Ok. Dar asta chiar e ciudat, vedere? Mamă, ca o tobă se aude. Hai, gălătușă. Bă! Se aude ca niște... Doamne! Da, foarte ciudat. Da, asta mă bag în spereți. Roșu. Bâs. L-auziți că face pss. La voi nu se aude foarte bine. N-am dat sunetul să se audă foarte tare la joc. Sunteți pregătiți să furi? Bă, cum face? De ce face așa? The heck? 3, 2, 1 și... The heck? Pleacă, bă, că-mi bubuie timpanii ăștia, fira ei să fie. Ăsta? Ok, asta este un pic ciudat la acest sprunchi. De ce tremură? Acum mi-am dat seama că aici este iarnă, bro. Acum știu de ce tremură, iarnă. Bam. Ia-s la fel? Ia dați un pic să... Nu știu dacă se aude la voi, dar vreau să... Care-i diferența? Se aude exact la fel. Dacă pun pălăria... Aoleu, cât de prost se aude cu pălăria, deci auziți-l un pic. Ga.
Ma, bro, cât de prost se aude. Și nu înțeleg de ce nu intră în sprunchi. Aoleu. Gata, mi-e de ajuns că o să-mi bubuie timpul. Face... Aoleu, băieți, aoleu, și vai de capul și de zilele mele, băieți. Haideți să strângem la acest clip dacă se poate. Ia să mă gândesc eu foarte bine. 7 like-uri. Dacă strângem la acest clip 7 like-uri, sunteți cei mai tari. Pentru că am postat acum 3 zile un videoclip și s-a uitat decât 103 oameni la el. N-am decât un comentariu acele de la mine și doar 3 like-uri. Bă, de ce nu-mi scrieți comentarii, bă? Vă rog, băieți. Acum comentariile nu mai fac fise sau din asta. Acum puteți să scrieți, vă rog. Please, please, my little friends, it's comentarii. It's a like and subscribe and love it. Am dat-o pe americaneză. Americaneză, auzi un pic, doamne, ce prostă. Da, nu înțeleg, mi se pare ceva la fel, nu mi se pare ceva diferit la sprunchii ăștia. Bă, știți care mi se pare mie cel mai ciudat dintre toți? Bă, da, toți? Ăsta. Ăsta mi se pare, băieți. The fuck? Doar eu... S-a făcut verde Bă, cumva am eu halucinații sau s-a făcut verde pazistea, doamne, pajiștea? Bă, înainte era albă. Ia stați un pic. Așa, bun. Bă, punem stop la videoclip și veți vedea cum s-a schimbat imaginea. Înainte era albă, acum este verde. Și plus de asta a trecut și o comentă, uite așa, sunt sigur că eu n-am halucinații ce am văzut. Eu sunt sigur. The fuck? The fuck? The fuck, gata! Nu vreau să mor. Ok. Nu vreau să surzesc. Aoleu, zici că este... Mă jur că pare ca lupul ăla, ca lupul din poveste. Voi vedeți care coarnele ca drăcușor? Nu o spunem într-un fel mai urât, că nu vreau să aud chestii urâte. Bă, da, are coarnele ca drăcușor, ca un drăcușor. Aoleu, mai de capul meu. Bă! Aoleu, m-am speriat de chestia. Aoleu! Și ce face asta? Bă, da, exact la fel. Ok. Bă, dar nu mi se pare ceva diferit asta. Aoleu, asta deci că este ca o tobă. Bă, cred că da. Cam atât a fost cu acest episod, băieți. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bombardați butonul de like, de subscribe și să vă abonați la canalul David22. Bă, să fac 1000 de abonați până de Crăciun. Cu voi și să-mi scrieți comentarii. Cu voi a fost David și desigur că ne vom revedea data viitoare. Spa! Spanky!